Hristos a născut, fetele. Bună dimineața și multă, multă sănătate. Haideți să vă arăt ce mănânc eu în dimineața asta. Am primit de la vecina mea răcituri. Copiii mei nu vor acum, vor de bobotează. Și m-am gândit eu că, de fapt, am avut poftă. Și mănânc puțină răcitură, cum se spune la Banat, cotoroage, cu pâine prăjită. Și dacă mi-o fi foame mai târziu, o să mănâncă. Este mâncare, Doamne, mulți ani. Așa, cafeaua o să o am cu ulei de cocos. Mi-am făcut și un ceai și nelipsita apă, fetele mele. Beți apă, dragele și scumpele mele. Aveți grijă de voi. Doamne ajută, multă sănătate și sărbători fericite. Amin. Doamne ajută, vă